la un nou episod. Astăzi am făcut o casă nouă, nu mai bine o casă, un hotel nou și vreau să vă arăt cum e hotelul la etaj, la parte zice cuși, tot e foarte mult și o să vă arăt și casa mea. Dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de să vă abonați, cât mai repede, deci abonați, că vreau odată să fac videoclipul ăla, o să fie nebunie și să dați un like la episodul ăla și la episodul ăsta îl postez eu peste 20 de minute sau 10 minute, nu știu, 5. Bun, o să vă arăt acum și o să vedem. Hai, nu mai să la sus și mergem. Bun, aici e de armură, cască, haină de diamant, pantalon de diamant, casă de diamant, bluză de diamant, tricou de diamant, nu știu cum, pantalon de diamant, adică sau blugi. Bun, hai să vă arăt ca să vedeți cum arată. Cred că nu o să vă placă, nu știu, uite cum arată, uite. Deci uite cum arată. Când e noapte, am pus luminile și să se aprinde. Bun, acum e noapte. Și, deci, ziceți voi în comentarii cum să mă culc. Eu că nu pot să mă culc, să stau toată noaptea. Acum mai zi. Nu e noapte, bun. S-a făcut noapte. Înainte era... Bun, hai să vă arăt piscina. Bă, ești prost. S-a uitat la mine în piscina asta, bă. Gata, am murit. Bun, hai să vă arăt. Bun, aici e piscina adâncă, zice de... Nu e de cam 5 metri, cam așa. Bun, să vă arăt piscina în cea mică, care are cam 6-7-8 metri. Uite, e mai mare decât aia, dar e piscina cea mică. Bun, o să văd acum unde ți să termin. Da, acum am înțeles. Nu termin acum, că nu vreau. Bun, o manejă așa de jocuri, bun. Noi aici încercăm să punem încă multă apă. Deci te iuțit apa. Asta e de cam 10, 14, 14, 15, 16, 17, 14, 11, 12, 13, 14, 16 metri. Mamă, dar asta e multă. Mă, să auzi ceva. Nu știu ce să auzi, hai, lasă. Să auzi o muzică. Cum să nu știu. Uite, pe ea jurnal acolo, o să facem o băiță pentru el. Bun. Acum o să mă fac etaj. O să vă arăt ce am aici, că cred că o să vă fac. Eu încerc neapărat să găsesc diamante. Astea nu sunt diamante. Sunt altceva astea de diamant și de astea. Bun. Asta încerc. Bună. Noi acum trebuie să punem asta, bă. Așa și cam atât. Noi să mai punem chestii aici. Orice. Așa. Bun, atât. Hai, sunt cutiile. Bun, când descindem suntem fresh. Punem astea. O să fie clar să pun ceva. Bun, acum să facem deci câte... cam 10, 11, 14, 15 etaje. Bun, o să punem un pic... Nu o să punem clipul pe pauză, doamne. O să punem clipul un pic pe pauză. Îmi facem și noi etajul ăsta. Să ne jucăm și noi un Roblox. O să ne jucăm... What the fuck? Ce e asta? Pun un pic clipul pe pauză, că nu știu ce e asta, doamne. Am pornit. Eu cred că sunt lideci, dar nu mai pasă. Deci,
Eu ziceam ce Dumnezeu e aia și erau liniști care zboară prin casa mea. Nu poate să mi face nimic. Bună. Mai avem de lucru, băieți, mai avem. Mai avem, tată, mai avem. Bă, dar zboră, după ce faci etajul ăsta, eu mor. Uite. Nu știu ce Dumnezeu sunt astea. Mama, hai tu mai avem un pic. După aia eu mor. Bun. Bă, pleacă. Gata. Eu mor, gata, eu mor, nu mai îmi pasă, bă, și eu mor. Gata, ia să bea diamant. De ce n-a rămas să bea diamant? Bă, de ce n-a luat și... Unde să bea de diamant? Da. Nu trebuie să căutăm aici, că nu avem de ales. Uite aici. Sabie plus. Bun. S-au terminat. Bă, ăștia sunt necințenți la... Bă, deci, băi, ce s-a întâmplat voi? Dacă avem mai scrieți în comentarii că... Gata, i-am omorât. Nu e că nu chiar l-am omorât, poate da am omorât. 1. E unde vine? Bă, prost! Bă, dar asta vine prea repede la mine, hai. Bun, acum mă ridic. Eu joc acum pe creativ. Bun. Mai e cineva? Nu, am murit de la soare, că a venit soarele. Deci sunt doar energii la soare. Ce poți să faci cu asta? Nu știu, dar... Hai să punem asta. Aici, asta pe aici. Bun, ce mai avem nevoie de ou, să mai fac o curte. Na. Cred că nu. Bun. Asta ne ridicăm. Bun, hai să facem așa asta. Facem și asta. Nu facem metale, facem altceva. Nu știu. Acum știu. Pusă la... Nu aici. Nu aici. Bă, da, am prea multe de astea. Ia, dar nu e aici. Ia, ce sunt astea, bă? Ia uite. Ce-mi eu aici? Uite ce avem noi aici, bă. Ok. Măcar pot să văd câte minute fac. O să
fac și piscina mai mare. Gata. Faci aici. Așa. Ok. Bun, haide. Punem apa și o să terminăm videoclipul aici. Iarăși a dispărut apa. Bun. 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 Cam atât a fost pentru episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de la și să ne revenim data viitoare cu un episod cu Brawl Stars, cu Roblox. Și o să mai facem și raționează la un canal la Oșeli. O să vedem. O să vedeți voi. Bun. Cam atât a fost episodul. Pentru v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de la și o să ne revin data viitoare cu un video foarte tare. Și dacă facem deja abonați, o să facem timp de 2 ore un video, deci vă promit. Și o să fie foarte, o să jucăm toate jocurile Brawl Stars. Orice o să jucăm. Sper să fiți cuminți, pace, iubire, tot pământul să fie ceată, bombe, pum, pa, pa.